Pacientul a fost găsit în stop cardiorespirator, un bărbat vârstă 55 de ani. Din nefericire, prezenta o hemoragie exteriorizată masivă, provocată de un corp contundent, o bucată de lemn transfixiant din abdomen până în torace. S-au început manevrele de resuscitare avansată, dar în ciuda eforturilor, din păcate, a trebuit să declarăm decesul. Corpul contundent, bucata aceea de lemn, a fost aruncată dintr-un utilaj industrial în timp ce dânsul lucra la acel utilaj. Împrejurările rămân să le stabilească poliția și se vor pronunța în vederea întâmplării acestui eveniment tragic.